Fiindcă n-ai fost bun. Oh my god, dacă tipul ăla în tine e sărănce, eu... Și eu... sunt la level 16. Dacă tipul ăsta va continua să arunce chestii din astea, tipul ăsta care e ostatică ăsta va muri, adică să fim serioși, grenadele îmi iau 1000 din viață, dar el, măcar bine că l-am ucis pe fraierul ăla. Și știți ce o să facem ca să scăpăm, dar să nu mai luăm niciun lift. Bine, eu fiindcă va veni un elicopter să le ia pe tipul ăsta, deci cam voi rămâne doar eu. Oh, fuck. E Lucia. Chiar îmi plăcea dacă aveam opțiunea să plătesc acum 500 sau nu mai știu câte diamante. Încă să plătesc diamante e mult mai ok. Adică îmi dă și multe arme, îmi dă și chestii, îmi dă... Frate. Hai. Vrei bătaie? Oh, stai, nu, s-a rămas. Așa, aia. Nu vă temeți de mine, că eu nu vă fac nică. În afară să vă omor. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Oh, shotgun-ul, fuck. Îmi plictisit de jocul ăsta. Fuck, deci hai să dăm pe mai tare. Oh my... Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nu gândeam că să... Îi las să moare. Și scot pe... Dau aici jos și îi las să moare. Mersi, amigos. Oh my god, putos! Bă, dacă nu-ți vreo 100 aici, podele. Deja mă tem să ies afară. Oh my god, trebuie să mai mor o dată. Tipul ăștia. Și cam atât cu acest video. Chiar îmi pare rău că am pierdut, dar să fim serios, a fost super greu, adică... Și sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare.